Și în emisiunea asta vorbim despre controverse medicale. Nu știu dacă ați observat, dar ori de câte ori vedem un material medical pe internet undeva, mereu e cineva care să contrazică informația. Și eu cred că lucrurile ar trebui să fie așa, într-adevăr. Controversele medicale nasc niște dezbateri și în felul ăsta ajungem să cercetăm și să vedem care e cea mai bună decizie pentru sănătatea noastră. Primul meu sfat este însă să le abordăm un pic mai politicos. Când ai o altă părere despre o informație medicală, poți să o spui ca pe o părere. Hei, eu cred că este asta, eu cred că am o altă părere. Sau uite, există un studiu care spune altfel lucrurile, ce părere ai. Astfel încât aceste controverse să ducă în final la cea mai bună informație pentru noi. Și de regulă atunci când vorbim despre nutriție, despre ce mâncăm, nu o să găsim doar 2 păreri, o să găsim 100 de păreri. Și vreau să vă dau primul exemplu. Oul. Oul de găină. Cine mănâncă ouă de aici? Ok, toată lumea. Asta îmi place. De exemplu, dumneavoastră, cam câte ouă mâncați pe săptămână? Păi să zic aproximativ 8 ouă. Aproximativ. 8 mai mult sau mai puțin, da. Vi le calculați sau cum? Da, am calculat o zi, da, o zi, da, uneori chiar și 2 zile. Uneori da, 2 zile, aproximativ 2 pe zi. Ok, uite doamna, de exemplu, da, dumneavoastră câte ouă mâncați pe săptămână? 2-3, cam așa. 2-3 ouă pe săptămână, ok. Dumneavoastră, de exemplu, câte ouă mâncați pe săptămână? Să spun cam 6-8. 6-8? Da, cam mult. V-ați dori să mâncați un pic mai mult? Nu, pentru că deja am unele probleme cu sănătatea. Ok, și de ce vă feriți de ou? Valorile colesterolului rău crescut. Ok, bine, haideți cu mine să vă arăt ceva. Facem un experiment. Câte ouă ați spus că mâncați? 6-8. 6-8. Da. Mâncați câte 2? Da. Cum le mâncați? Prăjite, fierte? Prăjite. Câte ouă credeți că e sănătos să mâncăm? Câte ouă putem să mâncăm într-o săptămână? Să zicem 2-3. Câte? 2-3. 2-3. Da. Deci, vedeți, aici suntem la prima controversă. Avem impresia că 2-3 ouă este mult, sau e bine, da? La 6-8 deja e cam mult, că e cam colesterol acolo, nu? Este. Știți cât colesterol are un ou? Undeva la 170-180 de miligrame. Și înainte, ghidurile ne ziceau să mâncăm maxim 200 de miligrame de colesterol pe zi. Adică un ou deja se apropie de limita recomandările din trecut. De aici și controversa. Haideți să vă arăt un studiu care ne spune câte ouă poate să mănânce o persoană sănătoasă. Sunteți pregătiți? Da. Atâtea ouă, oameni buni. Sunt 21 de ouă. Da? Cel puțin în acest studiu, pe ecran. Deci în acest studiu, adulții sănătoși au mâncat 3 ouă pe zi, în fiecare zi, 7 zile, 21 de ouă pe săptămână, iar colesterolul lor s-a îmbunătățit. Da? Profilul metabolic s-a îmbunătățit, s-au simțit mai bine. Vă arăt următorul studiu, în care oamenii au mâncat câte un ou pe zi și din nou, toate lucrurile s-au îmbunătățit. Da? Și vă arăt următorul studiu care de fapt ne spune de unde vine această controversă, oameni buni. Odată pentru totdeauna, haideți să nu mai considerăm oul rău, da? Oul nu este niciun caz rău. Ce s-a demonstrat în acest studiu este că acea carne procesată pe care o punem lângă ou este rea. 1 la mână. Deci dacă facem ou prăjit cu șunculiță, 1 la mână. 2 la mână, uleiul în care prăjim ou și cum facem acel ou, da? Da. Al doilea lucru și al treilea lucru, cine mănâncă acel ou. Haideți să vă explic pe scurt care e treaba cu colesterolul. Colesterolul este o grăsime. Aici avem cam doza zilnică recomandată pe timpuri. Acum ghidurile au scos recomandarea de colesterol. În ghidurile de astăzi nu mai există o limită de colesterol pe care să o mâncăm. Pentru că nu colesterolul din ou este rău, ci ceea ce face omul cu colesterolul în interior. Colesterolul este o grăsime. Ia uitați-vă la grăsimea asta. Dacă pun această grăsime în apă, ce se întâmplă cu ea? Se duce la suprafață. Da? Se alege, da. Colesterolul e o grăsime. Cum circulă colesterolul în sânge dacă este o grăsime? Dacă ar circula liber, s-ar duce tot în sus. Da? Am avea numai colesterol aici în cap. De aceea colesterolul trebuie să fie legat de o proteină. Colesterolul nu circulă singur, e legat de o proteină. Proteina aia se cheamă lipoproteină. Și există
ceea ce se cheamă VLDL, este o lipoproteină cu colesterol și trigliceride care pleacă din ficat, se duce la celule, lasă grăsimea în celule și se transformă în LDL, ceea ce mulți oameni numesc colesterol rău. LDL este esențial pentru noi, pentru că LDL-ul se duce în corp și duce colesterol la celule, pentru că celulele, membrana celulară este formată din colesterol. La hormoni, hormonii sunt formați din colesterol. La creier, creierul nostru e format din grăsime. Dar dacă noi atacăm acele mici bărcuțe LDL, ceea ce numim noi colesterol rău, când noi le atacăm cu grăsimea din oul prăjit, cu acea mâncare, cu acea carne procesată din ou, da? Carne procesată din oul prăjit, când am făcut la tigaie carnea procesată. Alea care sunt e mai gustos. Recunosc. Atât de gustos. Dar hai să ne limităm, să mâncăm în vacanță. Da? Să mâncăm în vacanță sau să mâncăm o dată la 3 săptămâni un ou prăjit cu un pic de șunculiță. Dar în rest, oul ideal este să-l mâncăm fiert. Și haideți să vă arăt de ce e atât de bun. În acest ou avem toate elementele esențiale pentru a se forma un pui. Din oul ăsta până la pui nu mai pătrunde nimic în ou. Puiul, da, se formează din acest ou. E plin de vitamine și de minerale. O să vedem imediat că este plin de antioxidanți. Antioxidanții ăștia ne ajută, da, la a scădea inflamația. Mai departe, o să vedem că oul chiar ne scade anumiți marcări inflamatori. Adică proteina C reactivă și interleuchinele scad în momentul în care noi introducem acest ou în alimentație. Și oul este plin de elemente nutritive. Este plin de proteine de calitate, este de fapt cel mai... Dacă ar fi să facem un raport între calitate și preț, cred că oul ar fi pe primul loc. Și apropo, pentru că v-am spus că oul prăjit e bine să-l evităm, omleta, să zicem, este medie, așa ca și sănătate. Cel mai bun mod de a mânca un ou este să-l fierbem. Vreau să vă arăt astăzi, o să vă arătăm cum se face cel mai sănătos ou din lume, pentru că Bogdan este din nou cu noi, este în laborator și se pregătește să facă cel mai sănătos ou din lume. Bogdan, ce ne-ai pregătit acolo? Deocamdată aici am 4 ouă pe care le voi sparge. Da, cum face multă lume când gătește un ou. Da. Iată, primul ou. O să încep cu 2 ouă deocamdată, pentru că... Dar ce scule ai acolo? Ai o bormașină sau nu? Nu. Azi voi folosi apa și focul pentru a găti acest ou. Dar care e principiul? Unde vrei să ajungi? Deci, în principiu, un ou sănătos ar trebui gătit undeva, poate peste 65 de grade. Bun, de ce? Cât mai puțin. În ideea în care vrem să scăpăm de salmonela care se poate dezvolta în ou. Ok. Și în afară de asta vrem să gătim proteina, că asta înseamnă să-l gătim, de fapt. Da, bun. Deci, îmi place ce face Bogdan acolo, sper să reușim de data asta. Într-adevăr, ideea este să gătim proteina la o temperatură cât mai mică, da? Așa o să fie cea mai sănătoasă, dar vrem să avem o temperatură care să omoare salmonela. Atenție, salmonela se poate găsi doar la suprafață, pe coaja oului. Dacă vrei să fii 100% sigur că scapi de ea, este bine să spălăm oul. Da, eu înainte să gătesc oul, îl spăl. Este o măsură de precauție extremă, dar eu asta fac. Îl spăl cu un pic de săpun, cu un pic de detergent, îl clătesc și după aia încep să-l gătesc. Bine, Bogdan, succes! Ne vedem cât se poate de curând. Și mulțumesc că ați fost aici cu mine și sper să înțelegeți că cel puțin alea 7-8 ouă, în toate studiile e demonstrat că ne fac bine și sper că de acum să-l gătiți corect. Mulțumesc! Bine, mulțumesc mult!